Mersi de țigară. Mersi de țigară. Ți-am dat țigări? Cine ți-am dat țigări? N-am țigări la mine. Simțeam nevoie. Am mâncat și după mâncare merge o țigară. Suflet mare. Eventual o bere, dar o țigară. Păi n-am zis că, băi, n-am țigări, le-am uitat acasă. Hai să cer lui Chelu o țigară, băi. Sigur o să fiu mândru de mine. Băi, am fumat-o cu mândrie. Am zis că, băi, asta e țigara lui Chelu. O trag până la unghii. Până la unghii. Până la unghii. Dorin, ești actor? Nu sunt actor, dar pot să mă extind în multe domenii. Știi care este senzația, Florin, acum? Dincolo de orice. Bă, senzația este, am un regret că urmează să votez și am un regret că urmează să părăsești scena. Tu dai seama ce înseamnă asta? Ce înseamnă? Mai stai! Că ai fost bun, bă, băiat.